Situație similară în Ucraina, capitala și mai multe orașe au fost din nou bombardate și lăsate în beznă. La Kiev, cel puțin 3 oameni au murit, iar 6 au fost răniți. Sirenele au sunat aproape 3 ore, alimentarea cu apa orașului a fost și ea oprită. Astăzi, Parlamentul European a recunoscut Federația Rusă ca stat terorist. Atacurile susținute asupra infrastructurii civile a Ucrainei încalcă dreptul internațional, susțin deputații europeni. Așa arăta Kievul la doar câteva minute după ce rachetele rusești au lovit mai multe blocuri. Și Lviv, Odessa, Vinița și Vișorod au fost bombardate masiv, mai ales punctele energetice. Iar în Harkov, 2 oameni au murit. Atacurile vin la câteva ore după ce și maternitatea din Zaporojia a fost atacată, iar un nou născut a fost ucis. Mama bebelușului și un medic au fost scoși în viață de sub dărâmături. Сказала, попала ракета в роддом. Ребенка не нашла. Ребенка не нашла. Ее вытащили МЧСники. Ребенок уже был мертв. Ноги у нее сильно или попечены, или побитые. Лицо. И морально ужасно убитое, просто убитое. În Hersonul eliberat, dar masiv distrus, au început evacuările civililor. Ni vădă, ni sveta, ochin tijelo, quartira холодна, ni atăplenia, nervi уже zdăiut, ca găvărită, și mă reșili, так как бесплатно, потому что денег у людей уже не остается, решили уехать. În acest timp, Parlamentul European a adoptat prin vot rezoluția prin care declară Federația Rusă stat terorist. Rezoluția cere celor 27 de state membre ale Uniunii Europene să le urmeze exemplul. Ministrul ucrainean de externe cere Uniunii Europene să accelereze al 9-lea pachet de sancțiuni împotriva Rusiei. Sectorii care au особливе значення для російської економіки, а саме енергетика, фінанси, торгівля, технологія, повинні бути предметом санкцій для досягнення необхідних результатів. І особливу увагу потрібно приділяти санкціям, які гальмують і зупиняють ракетну індустрію Російської Федерації. Тобто здатність Росії виготовляти нові ракети потрібно просто знищити. De cealaltă parte, ca și până acum, cea mai bună apărare a Rusiei rămâne atacul. La scurt timp după decizia Parlamentului European, Rusia a avut o reacție cel puțin ironică. Parlamentul European a adoptat o rezoluție prin care recunoaște Rusia ca sponsor al terorismului. Propun ca Parlamentul European să fie recunoscut ca stat al prostiei. Președintele Putin se află la Erevan, unde participă la o sesiune a Consiliului de Securitate Colectivă.